să începem seara noastră dedicată lui Joseph Haydn. După cum știți, anul acesta a fost, din punct de vedere cultural, anul Joseph Haydn. Fiul de rotar din Rohra, născut pe drumul ce leagă Austria de Ungaria, Haydn a respectat frumosul, adevărul și omenia pe care a încercat să le transpună apoi în muzica sa. Convingător și să-mi iertați cuvântul frumos, pentru că Haydn are o muzică frumoasă. Era și un spirit ironic și hazliu, care probabil că avea ceva cu publicul londonez. El foarte târziu a avut o orchestră proprie și atunci a scris Sinfonia 94, care începe într-un total pianisimo, când spectatorii aproape se lasă duși de visare și deodată Haydn a introdus un acord puternic însoțit de o lovitură de timpan, care a făcut ca toți spectatorii să sară în picioare. Era o mică răzbunare a lui sau, eu știu, o ironie la adresa publicului. Astă seară am pregătit pentru dumneavoastră, convinși că se cade să facem acest lucru în memoria lui Haydn, o mică proiecție pregătită de colegele mele, pe care vă rog să o urmăriți. După care vom continua partea a doua, în care o să mai am o mică intervenție.